Avem în față următoarea sarcină. Elaborați un program care va calcula suma cifrelor unui număr întreg. Deci, avem nevoie de variabilă n, de tip integer, care va fi numărul nostru. De asemenea, vom avea nevoie de variabila s, care va fi suma cifrelor. Voi mai avea nevoie de variabila c, care va fi cifra. De ce am nevoie de c? Pentru că voi merge după algoritmul pe care l-am văzut la lecția trecută, adică utilizând operația mod, adică restul împărțirea două numere întregi, voi limita ultima cifră a numărului, adică n mod 10. Așa, deci această cifră o voi aduna sumei, apoi va trebui să mă debarasez de această cifră cu n div 10. În felul acesta, eu voi micșora numărul n. Cum vom proceda? Deci vom folosi instrucțiunea while. Cât n este mai mare ca 0, voi delimita ultima cifră cu prima operație, adică cu n mod 10, apoi această cifră o adun sumei, după asta n va primi valoarea n div 10. Să vedem programul. Deci avem program P1, declarăm variabile, cum am spus, n, s și c de tip integer. Procedura write-ln îmi va afișa un șir de caractere, dați un număr întreg n, îmi va fi mai ușor să înțeleg ce trebuie să fac în program. Cu procedura read-ln introduc valoare pentru n. Inițial variabilă este dă o valoare 0. De ce? Pentru că mai apoi o folosesc iată așa, ca un fel de autoapelare. Cât n este mai mare ca 0, execut. Folosesc o instrucțiune compusă, deoarece după do eu voi include 3 instrucțiuni. Lui C atribuim n mod 10, adunăm cifra sumei și apoi mă debarasez de această cifră. Și din nou, cât n e mai mare ca 0, iarăși delimitez ultima cifră, o adun sumei și mă debarasez. Din nou verific dacă încă n este mai mare ca 0, iar determin care este ultima cifră, o adun sumei și mă debarasez de cifră. Astfel, voi determina fiecare cifră a numărului și o voi aduna sumei. Astfel, cu instrucțiunea n div 10, voi ajunge la valoarea 0 a lui n. Verificăm dacă programul nu are erori sintactice și executăm. Dați un număr întreg. Așa, fie 258, suma cifrelor este 15. 2 plus 5 plus 8. Am mai dat la execuția anterior, de exemplu 234, suma cifrelor este 9. 2 plus 3 plus 4. Sau 4530. 4 plus 5 plus 3 este 12. Adică am rezolvat, am analizat și am elaborat un program corect.